Astăzi ne-am propus să vă fim ghizi la vatră, mai ales celor care poate nu ați reușit să ajungeți pe la noi. În ceea ce privește cazarea, aveți două variante, respectiv în conac, în clădirea principală, unde sunt camerele duble și apartamentele, precum și restaurantul, sau în una din cele patru căsuțe tradiționale. Acestea sunt strămutate din localități din zona Sucevei, iar dacă ați copilărit la țară, sigur o să vă placă. În ceea ce privește mâncarea, aceasta este specific bucovineană, îndestulătoare și poate chiar prea multă, zic unii oaspeți. Iar după o masă copioasă, o plimbare prin pădurea care înconjoară vatra sau prin grădina generoasă sunt binevenite. Vă invităm să experimentați și pescuitul pe ponton, mai ales celor împătimiți, poate și zona de relaxare, cu ciubări și saună uscată lipovenească. Bineînțeles că și cei mici au locurile lor special amenajate în exteriorul vetrei, cu leagăne, trambuline și tot ce au nevoie să se bucure de aerul curat. Organizăm și evenimente private. Punctul nostru foarte este evident primirea cu afumătoare și preparatele făcute chiar de noi. Cum ar fi să închei petrecerea cu un frumos foc de tabără? Dacă ai întrebări, nelămuriri sau curiozități, scrie-ne aici în comentarii. Salutări de la toți băierii de la Vatră!